Bună tuturor, eu sunt Luisa, am jucat și bine ați venit la un nou videoclip de acest canal. În acest videoclip vom juca pe Alaska. Din greșeală am dat pe Hawaii, știu, ciudat, doamne. Dar știu că n-am pus muzică în videoclipul anterior. Am zis că pun, mai că n-am găsit muzică, că erau scurte și nu am găsit. Deci îmi pare. Ok, dau mai încet. Vin foarte multe rărițe, dar le voi omorâ. Da. Mă aud la unele videoclipuri mai încet, fiindcă asta vorbesc normal, dar da, am făcut foarte multe videoclipuri pentru voi, mai că încă nu sunt postate. Da. Va veni cu ursul. Da, uitați-vă. E super bun. La început mi se părea că e cel mai bun, că nu pot să-l înving, știți de gen. E destul de bun, dar nu e extra mega bun. Vedeți, a murit. Și fluturele e ușor. Uitați, a venit încă un urs. Și mi-a murit gangul. Dar băgăm încă unul. Dacă ai multe pisici, poți să-l omor. Da, în spate și asta va fi. Sper ca să câștig mai mult de experiență decât la Hawaii. La Hawaii am jucat o grămadă de. Știți că nu puteam să trec, dar acum am reușit. Bine, nu acum, că mi-am upgradat versiuni. Am încercat cu ei și am omorât mai de mine ursul. Deja am câștigat. Și cam acesta a fost videoclipul, am folosit să comunicarul. Poate că la acest videoclip voi pune muzică dacă o să fie.